Așa arată București, capitala noastră, astăzi, 2023. Nu e nimic special, pentru că toate orașele arată cam la fel. Vezi pe orice bulevard, din 5 în 5 metri, săli de jocuri de noroc, cazinouri, amanete și din când în când între ele farmacii. Deja există o normalitate socială când vine vorba de pariuri și păcănele, pentru că toți avem apropiați care vorbesc despre bilete cu câștiguri imense, scoase de un singur meci sau o amintire din vremurile bune când au dublat 5 șeptari. Astăzi discutăm despre iluzia câștigului rapid, pentru că în ultimii ani numărul cazinourilor, a sălilor de jocuri de noroc, dar și al reclamelor a explodat și asta ne face pe toți din ce în ce mai tentați să ne încercăm norocul. Îți voi arăta cum au ajuns jocurile de noroc în forma actuală, ce spun de fapt statisticile, cum creierul ne cam păcălește singur câteodată, care e problema cu publicitatea excesivă, cum arată consecințele asociate și, cel mai important, ce poți face tu în legătură cu această problemă, așa că ia-ți ceva de mâncare, fă-te comod pentru că e timpul să asculți alt punct de vedere. Istoria jocurilor de noroc e veche de mii de ani și se regăsește în majoritatea culturilor și civilizațiilor. În antichitate, oamenii jucau jocuri de noroc cu ajutorul zarurilor, a pieselor de șah sau cam orice aveau la îndemână. Jocurile de cărți, de exemplu, au devenit populare în Europa medievală, în special în rândul nobilimii, fiind un mijloc bun de divertisment mobil. În secolul al XVII-lea apare primul cazinou în Veneția, inițial fiind un teatru cu o sală de așteptare între spectacole unde existau câteva jocuri de noroc. Ca mai apoi, până în secolul XVIII, deja acest business era foarte căutat, în special în rândul jucătorilor. Primele cazinouri însă erau destul de limitate, jucătorii având la dispoziție doar parierea la ruletă sau jocuri cu cărți. Un aspect important e că aceste cazinouri erau destinate în principal aristocraților și elitei sociale, jocurile de noroc fiind considerate un hobby costisitor la acea vreme și exclusivist la care oamenii de rând nu aveau acces. În prezent, cu ajutorul internetului și a tehnologiei mobile, jocurile de noroc au devenit și mai accesibile, extinzându-se rapid în viața de zi cu zi a oamenilor. Acum, industria jocurilor de noroc fiind una dintre cele mai mari industrii din lume, generând venituri de miliarde de dolari anual. Comparând cu primele cazinouri cu o selecție limitată, astăzi vorbim de o varietate imensă de jocuri, inclusiv cazinourile online, poker, pariuri sportive, bingo, loterie și parirea pe aproape orice lucru. De exemplu, îți poți încerca norocul să ghicești cine urmează să preia rolul de papa de la Roma sau chiar când se sfârșește lumea. Sunt curios cum ai putea primi un cash out în acest caz. În ciuda popularității foarte mari, jocurile de noroc sunt în continuare controversate și există îngrijorări foarte bine întemeiate cu privire la efectele lor asupra sănătății mentale, dar și financiare a jucătorilor. Statisticile venite din studiile făcute de experți sunt clare. Șansele de câștig sunt de fapt extrem de mici și se datorează avantajului în favoarea cazinoului numit marginea casei și e calculat ca procent din fiecare pariu plasat de tine. De exemplu, la ruletă, marginea casei e aproximativ 6%. Sau, să fie mai simplu, în medie, jucătorul pierde 6% din valoarea totală a pariului la fiecare rundă. Poate părea puțin, dar procentul ăsta se cumulează în timp și duce la pierderi semnificative de bani în favoarea casei. În plus, majoritatea jocurilor de noroc sunt complet aleatorii, ceea ce înseamnă că nu poate exista o strategie sau abilitate care să influențeze rezultatul. Asta în ciuda multor metode sau chiar conspirații întregi legate de metode de câștig garantat. În afară de câteva metode de a trișa, nu există așa ceva. Oricum ei se vor prinde atunci când vei trișa, pentru că nici nu e greu. Când toată lumea pierde de obicei și cineva va începe să câștige, trișatul va deveni foarte evident și e ușor de depistat. Chiar și jocurile de noroc, care implică anumite strategii, cum e pokerul, sunt supuse și norocului, deoarece nu există nicio garanție că vei primi cărțile potrivite pentru a câștiga mâna jucată. Într-un studiu efectuat de Universitatea din Las Vegas, s-a constatat că mai mult de 85% din toți jucătorii de casino pierd bani în timp ce joacă. Asta în timp ce 90% din veniturile cazinourilor vin de la doar 10% din clienți, aceștia fiind recurenți. Asta ne arată clar că jocurile de noroc sunt concepute să ofere cazinoului un avantaj puternic, ceea ce face ca șansele tale de câștig să pălească în comparație. Ține minte asta în contrast cu toate reclamele la familii fericite și oameni bucuroși care pariază și câștigă mașina visată, banii pentru următoarea vacanță sau chiar pentru o casă nouă. Și asta ca să vezi de pe telefon direct din canapea. Vreau să ții minte, poate cel mai important lucru din acest video.
și anume că industria jocurilor de noroc nu ar exista dacă jucătorii ar câștiga mereu, pierderile jucătorilor reprezentând principala sursă de venituri ale companiilor. Trebuie să înțelegem că jocurile de noroc sunt concepute în așa fel încât în cele din urmă jucătorul o să piardă bani în favoarea casei. Chiar dacă la unele jocuri de noroc poți câștiga, cum e pokerul sau blackjack-ul, majoritatea jocurilor sunt concepute împotriva ta și să ofere un avantaj în favoarea cazinoului. Și bineînțeles, companiile sunt interesate să ne mențină într-un ciclu continuu, să revenim și să jucăm din nou și din nou. De asta se investesc sume de bani imense în publicitate pentru a atrage cât mai mulți jucători prin oferirea de bonusuri și chiar programe de loialitate dacă revii să te joci. În cele din urmă, scopul fiind să bagi mai mulți bani și statistic să pierzi mai mult, timpul și șansele fiind doar în favoarea lor. În concluzie, în timp ce jocurile de noroc pot fi o formă de divertisment, e important să fim conștienți de riscurile implicate și să jucăm responsabil, pentru că toți banii pierduți de jucători reprezintă fix profitul industriei. Te-ai întrebat de ce când pierzi la mustață se simte de parcă ai câștigat? Studiile arată că atunci când pierdem la mustață, creierul ne cam păcălește și credem de fapt că am câștigat ceva și că suntem în control și dacă insistăm destul, vom obține ceea ce vrem. Și bineînțeles, când vorbim de sport, de educație sau chiar muzică, asta poate fi adevărat, adică repetiția ne poate aduce rezultate. Dacă îmi vine vorba de jocuri de noroc, nu are cum să fie adevărat, pentru că nu contează cât de tare sau cât de des încerci. Șansele nu îți vor crește, indiferent de metodă sau de practica ta. E cum te-ai antrenat la ruletă. Pur și simplu nu are sens, pentru că rezultatul e mereu bazat pe o șansă fixă și nu are nicio legătură cu rezultatul anterior. Dar problema e că de fiecare dată când pierzi la mustață, creierul tău se comportă de parcă ai câștigat deja și produce serotonina, cunoscută ca substanța fericirii, care te face să te simți bine în timpul jocului. Și poate că ai mai auzit de acest mecanism, asta pentru că fix așa acționează și drogurile asupra creierului nostru. Și bineînțeles, companiile de gambling știu asta de mult și pentru că știu cât de puternic e acest efect, ne sunt proiectate artificial aceste momente ca să ne dea impresia că am pierdut la mustață. De exemplu la păcănele, când un simbol pare că îți va completa un câștig uriaș, dar pică fix un rând mai jos. Ai zice că e vorba doar de noroc, dar de fapt totul este programat să arate așa. Butonul de spin, odată apăsat, a determinat rezultatul deja printr-un algoritm. Apoi, dacă mâna e necâștigătoare, va îmbrăca asta într-o animație frumoasă, să pară că simbolul câștigător aterizează unde trebuie. Dar bineînțeles pică fix lângă și rămâi doar cu frustrare și cu speranța că data viitoare pică unde trebuie. Așa că ține minte asta data viitoare, când pare că un singur simbol ți-a stricat combinația câștigătoare și adu-ți aminte că e făcut să pară așa, deși, în realitate, în spatele simbolurilor se află numere stabilite deja de șansele de câștig, care nu sunt niciodată în favoarea ta. În ultimii ani, industria jocurilor de noroc a început să investească mai mult în publicitate și marketing în România, cu campanii și spoturi ce promovează câștiguri rapide și ușoare. Această publicitate agresivă ne face să devenim tentați să încercăm jocurile de noroc și creează o normalitate socială, alimentând și mai mult iluzia câștigului rapid, iar în același timp acționează ca un declanșator psihologic care întreține dependența pentru cei care au căzut deja în această spirală periculoasă. Să înțelegem cât de rea e situația de fapt. Imaginează-ți că tocmai ce te-ai lăsat de fumat. Ești agitat și anxios și nu știi ce urmează în acest proces. Pleci în oraș și te așezi la o masă, unde vezi reclame cu oameni fericiți care fumează. Și la o distanță foarte mică, o țigară și o brichetă lăsate acolo pentru pofticioși. Sunt curios, tu ce ai face în situația asta? Eu unul aș aprinde acea țigară și sunt sigur că mulți am face la fel. Reclama pentru un dependent e fix masa din exemplu. Problema e că nu prea alegi să te pui la masă, pentru că, vezi tu, e aproape imposibil să nu dai de reclame oriunde te duci. Vei da de ele fie că stai pe internet sau la televizor. Dacă stai în casă, e posibil ca pe clădirea chiar de vis-a-vis să fie o reclamă de gambling. Dacă ieși afară, la fel vei da de ele, odată la parterul blocului și pe stradă. Nici măcar sub pământ la metrou nu vei avea scăpare. Toate astea îți alimentează iluzia că acel câștig te așteaptă. E după colț și urmează să-l primești. Trebuie doar să mai încerci puțin. De data asta sigur vei câștiga.
Asta e de fapt adevărata tragedie. Ești mereu ademenit cu acest posibil câștig care nu vine niciodată sau vine mult prea târziu, când oricum, deja statistic vorbind, ai pierdut prea mulți bani să mai conteze. Dependența de jocurile de noroc e o tulburare psihologică devastatoare pentru tine și pentru cei apropiați. De multe ori, când o persoană apropiată e vizibil afectată, e deja târziu și greu să rupe acest cerc vicios. De obicei se manifestă prin câteva categorii de probleme asociate cu această dependență, așa că să le luăm pe rând. Problemele financiare sunt cele mai evidente consecințe. Poți să cheltui sume mari de bani pe jocurile de noroc și ajungi deseori să te îndatorezi, uneori chiar și la cămătari, ei fiind o sursă de împrumuturi rapide și la îndemână în cazinouri. Și la un moment dat vei continua să pariezi și vei începe să te minți că ai nevoie doar de un câștig mare care să te pună pe picioare. Doar că începi să simți în același timp că ai din ce în ce mai puțin control asupra impulsului de a juca. Abia acum pot apărea momente de slăbiciune, când poți ajunge să-ți distrugi cariera sau chiar să-ți pierzi casa. Știu că pare absurd, dar găsești mii de povești spuse chiar de actuali sau foști dependenți care te vor face să înțelegi cu adevărat durerea provocată, atât ție cât și celor din jur, atunci când rămâi în urmă cu facturile sau ajungi să nu mai cumperi alimente și lucruri de bază. Un alt aspect nociv sunt problemele de relație care se pot dezvolta. Dependenții ajung de multe ori să se distanțeze de prieteni și familie pentru că petrec tot mai mult timp jucând, uneori chiar nopți întregi. Pentru a obține bani sau bunuri, apropiații ajung să fie mințiți sau chiar folosiți, furtul fiind alt obicei care devine normalizat în lumea unui dependent, ceea ce îi izolează și mai mult de cei din jur. Sănătatea ta mentală e și ea afectată din cauza acestui cerc vicios în care pierzi bani, apoi te simți vinovat și stresat, ca mai apoi să încerci să-ți recâștigi banii pierduți, care îți va aduce doar alte pierderi. Toate astea îți creează stres, anxietate și stări depresive și în multe cazuri duce într-un final la gânduri suicidare. Și din păcate, unele persoane ajung să ducă la capăt aceste gânduri. După cum reiese din mai multe studii, până la 1 din 3 dependenți de gambling au avut cel puțin o încercare de suicid și dintre aceștia există și cazuri letale. În concluzie, e important să înțelegem că dependența de jocurile de noroc e o problemă cât se poate de reală, care poate afecta orice persoană, indiferent de vârstă, de sex sau situația financiară și în unele cazuri extreme duce la suicid. În ciuda reclamelor agresive, trebuie să recunoaștem că jocurile de noroc nu sunt o modalitate sănătoasă de a face bani, ci există riscuri potențial letale asociate cu această activitate. Dacă ești îngrijorat de comportamentul tău sau unei persoane apropiate legat de jocurile de noroc, există resurse disponibile pentru ajutor. Printre ele se numără și jocresponsabil.ro, unde te poți informa mai mult și poți lua legătura cu un specialist care te poate îndruma mai bine decât o pot face eu vreodată. E la fel de important și să cerem ca industria jocurilor de noroc să fie reglementată și să respecte standarde etice pentru a proteja jucătorii vulnerabili. Dacă vrei să-ți tratezi dependența, trebuie să știi că vor urma sesiuni de psihoterapie însoțite adesea de medicație și vei avea nevoie de tot sprijinul familiei și prietenilor, după cum zic chiar specialiștii clinicii Aliat care se ocupă cu astfel de cazuri. Am lăsat și în descriere câteva resurse la care poți apela dacă ai o problemă cu dependența sau dacă cunoști pe cineva care are nevoie de ajutor. Ca să închei, sper ca pe viitor să înțelegem cu toții mai bine riscurile reale asociate cu gambling-ul și sper că vom renunța odată la această idee toxică de câștig mare, rapid și fără muncă. Fie că vorbim de jocuri de noroc, de cripto sau chiar scheme piramidale. Ține minte că atunci când cineva îți vorbește doar despre posibilele câștiguri, dar nu și despre posibilele pierderi, îți ascunde acest lucru cu un scop. Dacă ți-a plăcut, mă poți susține printr-un like și să te abonezi pentru că vor urma și alte videoclipuri similare. Mersi că te-ai uitat și până data viitoare, sper că ai dobândit un alt punct de vedere.